Ziua bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Continui seria de jocuri noi în colecție și astăzi o să vă prezint o mega cutie. Vorbim aici despre The Cogs of Quedlinburg, care conține jocul de bază plus două expansiuni, toate în aceeași cutie. Haideți să vedem ce conține cea mai mare cutie care am desfăcut-o vreodată. Cum am spus, conține jocul de bază, The Cogs of Quedlinburg, expansiunea The Herb Witches și expansiunea The Alchemists. Ok, hai să vedem ce avem aici. Se poate juca de copii în vârstă de 10 ani și mai sus. Se joacă în 2 până la 5 jucători și durează undeva la 45 de minute. Un joc foarte scurt și foarte amuzant. Acesta este spatele cutiei, vedem aici toate componentele jocului. Cum am spus, Megabox, jocul de bază plus două expansiuni. Ok, îl întoarcem. Bun, hai să scoatem iepurele din pălărie. Aruncăm capacul. A căzut capacul. Ok, avem prima oară regulamentul. Și acesta este pentru și pentru jocul de bază și pentru expansiuni. Avem aici povestea care stă în spatele jocului, cum se aranjează, cum începe jocul. Aici sunt planșele noastre pe care o să punem ingredientele. Variante de jucat. Avem aici regulamentul pentru prima expansiune, pentru a doua expansiune. Nu este foarte mult. Din câte știu, a doua expansiune e un pic mai greuță. Nu e recomandată pentru cei care de-abia încep să joace acest joc. E mai bine să jucăm decât cu jocul de bază și cu a doua expansiune a jocului doar. După ce ne acomodăm un pic cu jocul, e bine să introducem și cea de-a treia expansiune, Alchimiștii. Aici avem despre fiecare cartonaș în parte, ce face exact, ce putere are și așa mai departe. Bun, cam asta este tot. În regulament este destul de micuț. Cum am zis, jocul este recomandat pentru copii de 10 ani, deci este foarte simplu. Este un joc în care pur și simplu îți împingi norocul până la limite, cum am spus. Ok. Aceasta este, din câte știu, planșa principală, planșa cărui jucător, scuze. Aceasta este planșa pentru alchimiști. Carton destul de solid, destul de ca lumea. Deci, cum am spus, acesta vine în jocul de bază. Asta o folosim o dată pe rundă. Aici avem aceste jetoane care, cele albe sunt exact cele care fac să explodeze poțiunea. Nu le scot acum pe toate, o să le dau la o parte. Așa, avem aici încă ceva. Încă o poțiune mică, nu știu ce face și asta. O să descoperim noi, exact. Ok, da, foarte multe jetoane de desfăcut. Aceștia sunt dovlecei. Astea sunt ingredientele care noi le amestecăm împreună ca să facem o poțiune magică. Sunt păienjeni, sunt moli, fel și fel de chestii care ne ajută să facem această poțiune și să ne distrăm. Ok, am spus că nu desfac de-astea, desfac de-astea. Ne dau la o parte, le pun aici. A doua planșă de jucători iese foarte repede de aici. Deci aceasta este pentru jucătorul galben. Dau la o parte. Același număr de jetoane și aici. O să le scot ușor pe toate. Pentru jucătorul gri, cred că, ori alb. Dau și pe asta la o parte. Bordul pentru alchimist. Deci asta chiar nu știu ce este. Chiar trebuie să mă uit pe carte ce este chestia asta. Ce este chestia aceea? Nu e aici. Nu este aici. Nu este aici. Aici. Overflow bowls. Ok.
Aha, deci asta este momentul când ai ajuns, ai pus toate, ai ocupat toată planșa ta, pe chestia asta poți să mai plasezi tu un jeton. Ok, am învățat și ce e cu aia, cu asta, ok, o pun aici. Foarte multe de scos, da, ultima, nu, ok, da, e pentru 5 jucători, până la 5 jucători, avem aici altă planșă principală. Cum am spus, calitatea cartonului destul de bună, chiar foarte bună. Avem aici ingrediente, sunt punctate diferit, 1, 6, 2, 3. Avem acestea verzi, aici sunt foarte multe jetoane, foarte multe culori diferite și cred că asta este ultima planșă de jucător. Ok, o dăm și pe asta la o parte. O să am de desfăcut la jetoane de astea de, cred că termin mâine dimineață cu ele. Ok, le dau la o parte. Aceasta este planșa principală. Deci aici o să fie o să fie 9 runde. La fiecare joc o să dureze exact 9 runde. Acestea, aici pe margine avem punctajul. Și aici sunt diferite acțiuni bonusuri care o să le primim în timpul jocului. Acestea sunt restul de jetoane, credeți-mă, sunt foarte multe. Deci cartonașele astea pentru piață, dacă nu mă înșel. Noi când o să facem bani putem să cumpărăm aceste jetoane. Avem galbene, aici roșii, deci aici avem, ce Dumnezeu este ăsta? Nu știu, Hrean cred că e, sau cine știe ce Dumnezeu este. Asta este o ciupercă. Astea nu le desfac acum, chiar nu le desfac, nu știu exact. Sunt ingrediente, dar nu știu ce sunt astea aici, o să vedem, cred că face parte din expansiune ceva. Mult mai multe ingrediente. Verde este păianjen. Scoatem unul. Ok, deci aici avem păienjeni. Aici avem aceste cranii, cred că sunt cranii de ciori sau ceva de genul ăsta. Ciupercuțe. Ok. Acestea sunt cu fluturi de noapte, Molly. Asta chiar nu știu ce este. O să mă uit pe cartea și o să scriu ce este. Habar n-am ce reprezintă chestia asta. Este mov. Ok, și avem aici dovlecei. Se iasă o poțiune extraordinară cu dovlecei și cu alte chestii. Da, restul de cărți. Pare rău, este destul de mare și locul meu este destul de limitat aici. Da, aici este piața de unde noi putem să cumpărăm. Deci ce este chestia asta? Nu scrie ce este chestia asta, dar este foarte grețoasă. În fine, da. Deci, piața, ce cumpărăm, avem diferiți păienjeni aici și altceva. Nu știu, cred că asta le extragem în timpul jocului sau la începutul jocului, probabil. Aici, astea sunt în expansiune, știu sigur. Nu știu ce am cu Steve ăsta astăzi. Ok, scot decât bucățile foarte mari și pe cele mici le las pentru finalul jocului. Sunt toate la fel oricum, adică încă nu este nimic nou să vă pot arăta. Sunt o multitudine din aceste cărți. Cred că sunt diferite. Deci avem 1, 2, 5, da, sunt diferite. Deci asta cred că putem să le extragem în la începutul jocului și sunt, da, sunt diferite. Și ele costă sume diferite și au și niște puteri diferite. Depinde cu ce începe în jocul. Ok. Deci nu e chiar așa de ușor. Am crezut că sunt decât câteva de astea și la revedere. Ok. Hai să le scot și pe astea. Sunt foarte mișto făcute, chiar îmi plac. Chiar zici că sunt niște cărți deschise și arată foarte mișto. Îmi plac. Da, aici sunt pentru expansiuni și mai multe
Acestea n-au niciun număr pe ele, deci nu știu exact ce fac chestiile astea. Sunt niște floricele, oricum. Ok, le dau și pe asta la o parte. Da, mai avem de desfăcut, de desfăcut. Ok, deci asta face parte din expansiunea, cred că este, da, din expansiunea a doua, nu este din Alchimiști asta. Da, pentru că ai mai multe culori, astea sunt din Alchimiști. Da, astea sunt în expansiunea prima și astea sunt în a doua expansiune din Alchimiști. Eu, foarte ciudați oamenii ăștia pe aici. Acesta este un fel de Pinocchio cu nas de morcov. Ok, primul cuțit ăsta care am scos întreg. Vai de capul meu câte sunt. Ok, le dau la o parte, sper să nu pierd nimic. Mult mai multe din aceste cartoane, nu înțeleg de ce nu le-au făcut toate aceleași pe un singur carton, dar mă rog, cine sunt eu. Ok, gata, am ajuns la final, este. Bun, stați că n-am terminat, Avem aici rubinele, da, rubine. Arată destul de frumușel. Ce pot să zic? Niște bucățele mici de plastic roșii. Sunt rubine. Ok, inserția jocului destul de ca lumea. Acestea cred că sunt jetoanele jucătorilor, da, 5 la număr. Deci aveam galben, albastru, verde, roșu și negru, deci nu alb cum am zis eu. Mai multe jetoane aici, un zar. Diferite chestii, deci chiar nu știu, n-am jucat jocul, am văzut decât ceva pe net și atât, n-am jucat jocul, pur și simplu m-a atras când am văzut pe internet și atât. Punguțe pentru depozitare, mai multe jetoane negre acum, deci asta să ne băgăm noi piesele, cărți, normal că sunt și cărți. Și să desfac de aici. Hai să vedem ce avem și pe aici. Dacă pot să o desfac. Da, am reușit să-mi tai unghiile acum, așa cum îmi pare rău. Deci chiar nu știu cum să fac chestia asta. Ok, hai că am reușit. Cred că ăsta este cel mai greu pachet de cărți care am făcut eu vreodată. Acum nu mai ies cărțile de aici. Superb. Ok. Foarte multe cărți. Choose move your deploy to spaces. Ok, deci asta cred că sunt cărțile care la fiecare rundă tragem una din aceste cărți și facem exact ce scrie pe ele. Astea nu știu ce sunt, cred că fac parte din expansiune, din a doua expansiune astea. Da, o grămadă de cărți, să le bag într-o punguță. Le pun aici și avem săcutei. Deci acesta este, fiecare jucător deține unul din aceste punguțe, din acest saci. Vom pune jetoanele înăuntru și toată lumea trage jetoane. În momentul când trage prea multe jetoane albe, poțiunea explodează și din câte știu, la fiecare final de rundă jucătorii au opțiunea să puncteze și să ia banii în funcție de unde au ajuns să iau de asta, unde au ajuns pe această serpentină, pe această linie de punctaj. Dar în cazul în care bubuie poțiunea, vei alege doar una dintre astea, ori vei la bani, ori vei la punctajele. Și aici avem banii, cele cu alb și cele în pătățică galbenă sunt punctele. Ok, mai avem aici rubine, când ajungem aici luăm un rubin. Este printată pe ambele fețe. Sunt diferite aici. Asta e diferită față de asta. Asta spune exact ce să faci. Deci fiecare jucător începe cu un jeton verde, un jeton portocaliu, un jeton numărul 3 alb, 2 jetoane numărul 2 alb și 4 jetoane numărul 1 alb.
Ok? Și... aha, deci până la 7. Dacă ai făcut mai mare de 7, poțiunea explodează. Super, da. Exact asta spune. Deci când am la mai mare de 7, poțiunea explodează și tu mai ai opțiunea să faci doar una din aceste două lucruri. Ori să iei puncte, ori să iei banii și nu mai ai voie să dai cu zarul acela care l-am văzut puțin mai devreme. Bun, cam asta este în această mega cutie. Am avut ceva de desfăcut la ea, încă mai scol la jetoane, nu știu când o termina. Cred că o să cer o cafea cât de curând să stau aici să desfac sau îi le trimit lui Bianca să mi le desfacă ea că îi place să facă chestia asta. Ce pot să spun despre componente? Calitate foarte bună tot, și planșele jucătorilor, și jetoanele, și acele cartonașe din expansiuni și așa mai departe. O sumedenie de punguțe să ne punem piesele în ele. Săcuteii aceștia sunt foarte frumoși, foarte utili. Nu știu cum să spun de ce vând oamenii ăștia acest joc plus 2 expansiuni la prețul în care îl găsești doar jocul de bază de cele mai multe ori. Deci cred că este exact același preț care, dacă vrei să cumperi doar jocul de bază, cel puțin la noi aici are același preț ca această mega cutie cu 2 expansiuni. Nu am înțeles, probabil am fost eu norocos weekendul ăsta, nu știu ce să zic, dar măcar atâta lucru să fie bine și pentru mine. Ok, nu știu ce să mai zic, jocul este un joc în care îți împingi norocul până la capăt, este un push your luck, cum se numește. Și este foarte îndrăgit de copii din câte știu eu. Nu am jucat, nu pot să zic cât de mult îl recomand sau nu recomand, încă nu l-am jucat. O să-l punem și noi să-l jucăm cândva săptămâna aceasta și în momentul când o să vă explic și cum se joacă, o să vă dau mai multe detalii, cât de distractiv este să vezi cum explodează ceva. Nu vă imaginați că explodează ceva pe masă, nu explodează nimic, doar să zice că explodează poțiunea, deci ai pierdut punctaj sau bani, depinde ce alegi tu să pierzi. Da, cam asta este tot. Nu știu ce să mai zic, așa că rămân să desfac la aceste jetoane. Vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare și vă urez o zi bună. La revedere, vă mulțumesc!